Bună ziua toată lumea, Alessia Fugăreță și astăzi să vă fac un videoclip cu ce kendama să-ți alegi. După cum puteți vedea, am aici la gât o kendama sweet. Foarte bună. Sweet. Așa. Are o bilă. Puteți vedea înăuntru. Are cașă în această bilă. Pur și simplu, acest cașă nu alunecă. Este așa bun încât nu alunecă. Dacă vreți cumva să vă luați o kendama, o să vă apară câteodată site-uri gen Kendama Sunrise. Au niște reclame mari, numai că nu sunt deloc bune. Sunt chiar praf. Au un luci din acela, deci nu-ți iese niciun trick cu ele. Această vopsea este cea mai bună de la Sweet, cașanul de la Mio. Bird. Și nu. Mi se pare destul de bună. Costă destul de mult. Și simplu. O secundă vă aduc și celelalte kendamele mele. Așa. După cum puteți vedea, aici am o kendama Play Pro, care e făcută numai din lemn. Acest lemn, da, este destul de bun. Așa. Și nu prea alunecă. Pur și simplu alunecă câteodată la Lighthouse. Și când faceți genul mișcare cu ea, vă derapează așa, pur și simplu. Că este lemn, normal. Toată este făcută din lemn și vopsea. Play Pro. Așa. Scuzați de întârziere, mi-a sunat un telefon, comandasem o kendama. Așa, să vă arăt și pe cea de-a treia kendama. Este o kendama Chrome. Chrome. Care mi se pare destul de bună. Cum i-ar mai zice unii, mată. Dar nu este corect. Are vopsea cauciucată. Așa. Această vopsea nu este orice vopsea cauciucată. Se dau foarte ușor tricurile cu ea. Uitați, Bird. Spike. To pick up. To Spike. Așa. Și în tutorial viitor o să vă arăt și cealaltă kendama. Mi-am comandat o kendama F3, tot de la Sweet, F3 Low Fate Combo, acea cu chenul de culoare închisă, lemn închis. Și o să vă arăt în videoclipurile următoare. Și după cum puteți vedea, această kendama Sweet este foarte bine finisată. Este foarte, foarte bine finisată. Extrem de bine finisată. Da, și Bird. Așa. Cam atât. Nu chiar atât am avut. Să vă arăt ce Lighthouse-urile pe ea. Nu alunec aproape deloc. Așa. Airplane-urile.
Nu mai pot arăta. Bird. Bird. Este bird. Așa. Și mai putem face tot felul de tricuri, cum ar fi big cup, to only bird, to little cup, to base cup, to spike. Această kendama este foarte bună pentru avansați, ca mine. Nu aș putea spune că sunt chiar un avansat, un medium așa, că n-am văzut pe oase că face din alea, așa, am rămas pură, cască. Și da, cam atât am avut pentru azi. Lasă. Așa, airplane. O să vă mai fac tutoriale cu mișcări, pur și simplu. Sau să vă fac unul chiar acum. O mișcare destul de easy, pick up to spike. Trebuie să vă vină, Bila, uitați ceva în gen. Ca după aceea, când o ridicați, ea să vină spike. Este ceva în genul. Uitați, ceva în genul este. Și dacă nu vă pică din prima bine, faceți așa până vă pică bine și o băgați în spate. Pick up, spike. Pick up, spike. Așa. Puteți combina gen din big cup, little cup, to spike după, gen, ceva în gen. Little cup, big cup, spike. Tower, base cup, pardon. Deci, în fi ceva. Big cup, small cup, tower, spike. Așa. Și cam atât am avut pentru astăzi. La revedere!